nimeni de foame pe vremea lui Hristos. Asta este cel mai îngrozitor lucru pe care l-am auzit. Eu vă spun ceva, au murit oameni loviți de brațul lung al securității. Vă dau niște nume. Vă spune asasinatul de la München. Nu folosiți sintagme false, domnul Neamțu. Da. De vremea lui Ceaușescu nu a murit aproape nimeni de foame. Acum mor oameni de foame. Aș vrea să acum spun următorul lucru. În satele și comunele din Gorj se moare de foame. Domnul Barbu, eu vă spun un lucru. În 1989 statisticile oficiale ale statului erau toate mincinoase. Dar vă mai spun încă un lucru. Am trăit toți aici. Întrebați unul din platou, familia lui la țar. Întrebați-o pe Corina. Întrebați-o pe Ionela. Întrebați-l pe Marius. Unii familiile lor la țară, ca un neamuri la țară, au murit mult de foame. Unii au cunoscut foamea. Dar nu luați în sens. E ca și cum mi-a spus. Da sau nu, domnul Barbu. Domnul erau 10 ouă pe lună. Pentru o familie întreabă 10 ouă pe lună. Stăteam noaptea 3 nopți ca să iau 2000 de lei. 10 ouă pe lună, mămică, dar erau pentru toată lumea. Cum adică pentru toată lumea? Acum sunt 2 milioane de ouă pe lună pentru anumiți aleși. Domnul Barbu, încetați cu populismul. Sunteți un retor pe care îl apreciez în termeni formali. Însă nu vă întoarceți, vă rog, înainte de 89 ca la un model de societate prosperă și înfloritoare. Liceu cu uniformă, domnule. În 1900 sunt nebun, mi-am plăcea liceu cu uniformă. Da, eu văd că o plătește acum uniformă, dar are o marcă destul de prețioasă.